Având în vedere că se apropie Crăciunul, astăzi am decis să fac un videoclip în care vă prezint 5 idei de cadouri pentru un fotbalist. Înainte de toate, v-aș ruga să apăsați butonul de like, să vă abonați cu clopoțelul activat și dacă facem 200 de abonați până la sfârșitul anului, vă va aștepta o mare, mare surpriză. Spuneți-mi ce părere aveți de aceste cadouri în comentarii și fără alte introduceri, hai să-i dăm drumul direct în videoclip. Prima idee de cadou este puțin mai inedită, este un card personalizat FIFA pe care puteți să-l faceți pe net. Costă undeva între 50 și 200 de lei, depinde de dimensiuni. Puteți să puneți o poză cu persoana care vreți să-i doriți acest card. Puteți să-i puneți diferite abilități, precum passing, shooting sau mai știu eu ce. Puteți să-i puneți și poziția pe care joacă în teren, portar, atacant, etc. etc. Acest card mi se pare o idee foarte bună de cadou și, având în vedere asta, hai să trecem și la cadou numărul 2. Al doilea cadou pe care puteți să-l faceți de Crăciun unui fotbalist este un tricou și mai exact un tricou de la Mystery Shirt. Nu e o promovare, nu e nimica. Pur și simplu cei de la Mystery Shirt dau tricouri foarte bune. Cei drept ăsta nu e de la Mystery Shirt. Mai am eu unul de la Mystery Shirt și ăla e foarte, foarte bun. Numai că puteți să-i luați un tricou misterios. Este un algoritm basically care face efectiv să-ți dea un tricou la întâmplare. Puteți să ziceți și ce echipe doriți să evitați. Pentru copii este undeva la 120 de lei, dacă nu mă înșel, și pentru adulți 200. Mie mi se pare cel puțin site-ul ăsta foarte bun. Vă recomand cu toată inima. Dacă aveți dubii în privința cu acest site, puteți să-i luați pur și simplu un tricou de fotbal, cum l-am eu pe acesta, cu echipa dorită. Găsiți în mall oriunde, puteți să faceți și online dacă vreți pe site-ul echipei de fotbal respective. Cred că vă duce în câteva sute de lei tot procesul ăsta. Și hai să trecem la ideea numărul 3. Dacă aveți un fotbalist în familie sau oriunde altcineva care vrea să devină content creator sau orice altceva, puteți să luați un abonament de la Epidemic Sound de muzică, nou copyright și sound effect-uri. Acesta este un serviciu de foarte mare calitate pe care puteți să-l găsiți chiar la mine în descriere. Vă dă și o lună gratuită, puteți să-l încercați în luna aceea gratuită, să vedeți dacă e bun, dacă nu. Vă dă tot felul de muzică, muzică pe care o am și o în fundal acum, pe care o folosesc la efecte speciale. Și după cele 30 de zile gratuite o să o aveți undeva la 10 euro pe lună. Și nu este foarte, foarte mult. Vă recomand acest serviciu, este la mine în descriere, puteți să accesați oricând link-ul. Vă face și voi o idee și hai să trecem la cadou numărul 4. Cadou numărul 4 este o minge de fotbal și mai exact nu orice minge de fotbal, și cea de la World Cup sau aceasta de la Euro 2020, dacă nu mă înșel. Vedeți cum este, ea e puțin cam zăpăcită aici, murdară, dar este foarte bună. Puteți să luați o minge de la World Cup, având în vedere că se desfășoară World Cup-ul, sau de ce nu un tricou de la World Cup cu o țara favorită. De asemenea, aștept și opinia voastră în comentarii despre World Cup. Cine credeți că câștigă? Eu sincer vreau să câștige Portugalia, pentru că îmi place foarte mult Ronaldo. O să-mi lăsați în comentarii cine vreți voi să câștige. O minge de la World Cup o găsiți în magazine pe la 100 și la 200, cam așa. Și cel puțin acum este de foarte bună calitate. O vreau și eu neapărat, vreau să iau o minge de fotbal. Următorul cadou pe care puteți să-l luați unui iubitor de fotbal este un joc FIFA, și mai exact FIFA 23 de preferat, dar am aici FIFA 22 și FIFA 18. Sunt foarte bune, încă le mai folosesc. Eu din păcate nu am FIFA 23, dar o să-mi iau. Dacă facem 200 de abonați o să fac și un videoclip sau mai multe videoclipuri, depinde dacă vreți. În FIFA 23 o să recreăm goluri din World Cup, o să facem de toate, o să fie nebunie. Și vă recomand chiar să vă luați FIFA 23, o să-i luați noi, am apropiat FIFA 23 de Crăciun. Din câte am înțeles, poți să joci și cu femei, poți să joci Ultimate Team, poți să joci carieră, poți să faci carieră cu orice echipă vrei tu, și din România chiar. Jocul este undeva la 200-300 de lei, cam așa. Dacă aveți noroc, puteți să-l găsiți și la o reducere, 100 și ceva. Eu, din păcate, încă nu l-am luat, dar vreau să mi-l achiziționez de Crăciun. Și dacă știți că este pasionat de jocuri video, puteți să-i luați acest joc, este chiar de calitate. Dacă îi place și fotbalul și jocurile video, este perfect. FIFA combină într-un fel plăcerea de a juca jocuri video și fotbalul. Așa că atât am avut de zis de FIFA. Hai să trecem la următorul cadou, cred că e și ultimul, dacă nu mă înșel. Ultimele, dar nu cele din urmă, sunt ghetele de fotbal. Niște ghete de fotbal de calitate, poți să le ții și ani buni. De exemplu, aceste mercuriale, uitați-vă și voi la ele, sunt foarte frumoase. Sunt cu albastru și cu portocaliu, dacă nu mă înșel, au crampoane. Deci poți să joci și pe teren sintetic și pe teren de iarbă. Eu joc pe ambele cu ele, adică chiar merg. Sunt puțin murdare, după cum puteți vedea, pentru că le-am folosit ceva timp. Acestea au fost undeva la 60-70 de euro, cea de genul, că le-am luat din Barcelona mai de mult. Că știți că cei dragi joacă fotbal sau vor să joace fotbal sau să se apuce de fotbal, trebuie să-i luați o pereche din aceasta de mercuriare sau nu neapărat de la Nike, trebuie să-i luați și de la Adidas, vedeți voi. Acestea fiind spuse, sper că v-a plăcut acest videoclip. Dacă v-a plăcut, m-ar ajuta foarte mult un like de la voi, un subscribe. Trebuie să am o mică pauză acum de o săptămână, două. După o să postăm în forță, o să mergem la un eveniment de fotbal unde o să fie regen de MMA, pro fotbal și mulți alții, gheboasă chiar. O să ne mai ducem pe Dinamo, să facem football challenge-uri, să recreăm goluri de la World Cup. Nu vă mai zic altceva, una asta o să fie chiar foarte interesantă. Până pe data viitoare v-am lăsat, să aveți o zi faină, pa, pa!